te trezești la 3 dimineața ca să te gândești la afacerea ta? Ai ajuns să urăști ceea ce ai construit pentru că echipa ta nu poate face nimic fără tine. Te întreb cum știu asta? Pentru că am fost în situația ta. Dar am găsit formula ca să ies din această situație. Lucrez 12 ore pe zi. Fiecare decizie trece prin tine. Dar cel mai tare, afacerea nu crește pentru că tu ești blocajul. De aceea am creat Lead 5, programul care te transformă în 6 luni reduci timpul în operațional cu 40-50%. Echipa devine autonomă. Câștigi 15 ore pe săptămână pentru strategie și în sfârșit poți să dormi liniștit. Cum? Prin 5 etape concrete. Prima etapă, analiză 360. A doua etapă, schimbarea mindset-ului. Construirea rețelei eficiente. A treia etapă. A cincea etapă, menții creșterea influenței tale ca lider. Dacă vrei să treci de la haos la control, dacă vrei o echipă care lucrează fără tine, dacă vrei în sfârșit timp pentru ceea ce contează, ai link în bio pentru o ședință gratuită de leadership. Îți arăt exact unde pierzi timp și cum să-l recuperezi în 90 de zile. Oprește-te în a fi sclav în propria afacere și începe să conduci. Comentează Lead 5 dacă vrei să afli mai multe.